Tragedie în comuna dâmbovițeană Cobia. Un copil de doar un an și 7 luni a murit după ce a căzut într-un puț plin cu petrol. Micuțul a fost lăsat nesupravegheat pentru puțin timp, dar cele câteva secunde i-au fost fatale. Băiețelul se afla în grija bunicii pentru că părinții sunt plecați în străinătate. Acesta a fost lăsat singur câteva momente și a ieșit din curte. S-a depărtat de casă și a căzut în puțul neasigurat al unei sonde petroliere. Unchiul său, care trecea întâmplător prin zonă, l-a văzut pe băiat și a sărit după el. Acesta a făcut tot posibilul să-l țină în viață, însă din păcate cel mic s-a stins la scurt timp după sosirea ambulanței. În loc să-l viziteze de sărbători, părinții copilului se vor întoarce acasă din Anglia pentru a-și înmormânta fiul.